Vrei să înveți snowboarding înainte să ajungi pe munte? Pentru majoritatea începătorilor, prima zi e praf. Echipament neobișnuit, buți incomozi și zero idei despre ce și cum faci după ce ajungi pe pârtie. De asta am creat Ora de Snowboard, un workshop de presezon pentru începători și early intermediates. Acoperim echipamentul, tehnica de bază, regulile de pe munte și tot ce trebuie să știi înainte să înceapă sezonul. Predat de un instructor certificat care a ajutat mii de începători să pornească la drum cu încredere. Ajungi să înțelegi echipamentul și muntele, astfel încât partea practică să fie de 2 ori mai ușoară. În prima zi de sezon vii cu temele făcute, cu pregătirea făcută și gata să te bucuri pe bune de experiență. Dă click pe link, rezervă-ți locul și începeți drumul în snowboarding în cel mai smart mod. Sunt doar 90 de locuri, ocupă-l pe al tău ca să nu rămâi pe din afară. Ne vedem la Ora de Snowboard!